Unul dintre cele mai fascinante locuri din lume se află în inima Norvegiei, o țară nordică renumită la nivel internațional pentru frumusețile sale, fiind una dintre cele mai bogate state de pe mapa mond. Cum arată singurul oraș unde noaptea durează doar 40 de minute? Puțină lume știe că undeva în Europa există un loc magic și unic în lume, în care soarele apune puțin după miezul nopții, mai exact la ora 12:43 și răsare din nou după numai 40 de minute. Această priveliște uimitoare poate fi văzută în localitatea Hammerfest din nordul Norvegiei. Aici, misterul nopții durează mai puțin de o oră. Dacă ai fi crezut că acest fenomen incredibil durează doar o zi și se datorează unei eclipse, ei bine, nu este vorba despre așa ceva. Și este vorba despre un ciclu ce durează aproximativ 2 luni și jumătate. Grație acestui fenomen care îți taie respirația, Hammerfest este numită și țara soarelui de la miezul nopții. În fiecare an, turiști din toate colțurile globului vin să aibă parte de o experiență unică. Norvegia se încadrează în cercul arctic, fiind țara nordică în care soarele nu apune circa 76 de zile între lunile mai și iulie. Explicația acestui fenomen rar vine din partea specialiștilor. Potrivit acestora, soarele apune pentru numai 40 de minute în momentul în care întreaga parte a Pământului de la 66 de grade latitudine nordică până la 90 de grade latitudine nordică rămâne sub lumina soarelui. Soarele este staționar în spațiu și Pământul completează o orbită în 365 de zile. De asemenea, completează o rundă pe axa ei, adică 24 de ore. Zilele și nopțile apar din cauza aceleiași rotații a Pământului în jurul soarelui. În același timp, durata zilei și a nopții nu este întotdeauna egală, relatează playtech.ro.